Să mi Ponele Infinit, noi astăzi o să ne jucăm. Dacă poți, ieși afară din casa LOL, Emma este LOL, ea doarme și noi trebuie să ieșim fără să ne vadă. Altfel o să ne prindă și noi o să devenim. Viața până în atât de pe Ponei. LOL rea. LOL Eva de pe Emma Surprise. Bine, hai să ieșim. Și era și Emma Insect. Nici nu e mai insect. Emma LOL este. Hai să vedem e la ușă. Emma LOL poate la ușă. Nu se vede bine asta. Stai. Nu-i la ușă? Mă duc eu prima. Tu nu mai răzi. Fiindcă eu sunt mai mică și părinții nu fac cu noi. Fiindcă taci. Emma, LOL doarme. Doarme, poți. Am câștigat! Uitați, Stai pe loc. Emma! Așa, se pare că runda a doua n-am reușit să o trecem așa bine. Hai să ne încercăm norocul iarăși. Am promis că nu mai râs. Am văzut că începe să se trezească, așa că bine că am închis-o. Deci se ridică așa. văd eu dacă e la ușă. Acum te rog frumos, lasă-mă pe rând asta să fac eu, că sigur o să fac mai bine dacă... Nu. Te rog că după aia te las pe tine să faci. Hai, bine, ok, haide, vină. Mai încet. Bine, nici. Eu n-am râs deloc. Chiar. Ne bate la ușă. Deschide ușa. Să încercăm. Cine-i? Vreau să mă salvez. Nu este cea care vrea să o oprești. Înseamnă că ai intrat în acest joc online. Da, tati a intrat în acest joc. Tati, tu și... Nu, că nu vreau eu să fiu tati. Mami a intrat în acest joc. Nu, că nu vreau mami. Vreau să fiu copil. Sora mai mică a intrat. Noi ați intrat toți în jocul acesta. Ați intrat toți în acest joc în care trebuie să ne apărăm de LOL-ul, care următoarea voi fi eu. Așa că, haide, mă duc să fiu, aveți grijă să nu mă trăziți. Plecăm să fiu LOL. Ce spuneți? Să fiu șmecheră și să mă trezesc și dacă nu trebuie sau nu. Și să fac normal. Hai să vedem, oară să ne reușească să nu... O să mă speriu. Uite, o să stau așa. Stați puțin. Speriat. Ok, haideți să continuăm acest șoc. Aici peste tot vraiște. Văd că e LOL. Ok,
Ok, vin, hai să stau aici. Runda asta au câștigat. Acum punem să sar pe ele și mi-a aruncat-o pe el. Ok. Așa. Sunt prefăcătoră. Misa. Hai să văd ce o să fac. Mai fină. Mai se pune leguele. Ați pierdut! Mă culc pe jos, ca să fiu mai aproape de ele. Dar cum pot să mă caut să mă trezesc? Să tinde acolo. Mai că vine.